Salutare tuturor! Se pare că în ultima vreme, și legat de chestia asta cu creșterea prețului la combustibili, lumea se interesează tot mai mult despre cum poate să facă economie la consumul de carburant. Aici intră și GPL-ul, care multora le dă bătăi de cap pe partea asta de consum. Mulți spun că au consum destul de mare la mașină și toată lumea interesată de ce ar putea să facă ca să aibă un consum mai mic la mașină. Acum, dacă instalația este reglată corect și toți senzorii mașinii funcționează în parametri, nu prea mai e ce să-i faci la instalație. Adică o să ai un consum cu 1 litru, 2 mai mult decât cel pe benzină. Să zicem, dacă mașina ta consumă 10% în oraș, pe GPL o să ai un consum de 11-12%. E perfect normal. Nu prea ai ce să faci să reduci foarte mult consumul ăsta. Dar mai sunt situații în care trebuie verificate niște lucruri, care sunt foarte importante în ceea ce privește consumul. O să încerc acum să vă explic câteva dintre ele. Primul, bineînțeles, cred că îl știe multă lume, e legat de liniuțele astea două, liniuța albastră, care ne reprezintă valorile preluate de calculatorul de GPL atunci când mașina funcționează pe benzină, și aici este liniuța verde, care ne arată valorile preluate de calculatorul GPL atunci când funcționăm pe gaz. Această liniuță verde este ținută în această poziție de multiplicator. Multiplicatorul, practic, prin punctele pe care noi le putem adăuga pe el, folosind foarte simplu click dreapta, am adăugat un punct și pe aia cu săgeată dreapta, săgeată stânga, putem să deplasăm acest punct stânga-dreapta sau săgeată sus, săgeată jos, îl deplasăm în sus și în jos. Și cu delete ștergem punctul. Ok. Ideea care este? Față de linia asta albastră ne este permis o abatere, după cum spune și în manualul de la Stag AC200, în cazul meu Tomasetto Stag AC200, spune că ai o abatere, este permis o abatere de plus minus 10% față de linia albastră. Adică poți să fii cu linia asta verde, pentru că niciodată nu o să le poți suprapune perfect, poți să fii cu linia asta verde, 10%, un pic deasupra ei, puțin deasupra ei. Este absolut normal și corect. Multiplicatorul nostru ce face? Așezând aceste puncte într-o anumită ordine, noi, la diferite regimuri de funcționare, încercăm să menținem această linie verde cât mai apropiată de linia albastră și încercăm să nu-i permitem să se abată foarte mult de la aceasta. O abatere ar însemna o abatere și reflectată și în consumul de combustibil. Bun. Mai departe. Aici, în partea asta stângă, pe lângă faptul că vedem valorile pentru fiecare injector în parte, sunt niște parametri foarte importanți. Unul din el este ăsta. Temperatura reductorului, adică temperatura plămânului, cum îi spune multă lume. Ce se întâmplă? Este foarte importantă temperatura asta. În momentul în care motorul nostru ajunge la temperatura de lucru, acum eu am pornit încă mașina, nu s-a încălzit complet, dar când ajunge undeva la 85-90 de grade, noi aici trebuie să avem temperatura citită cât mai apropiată de temperatura motorului. Dacă noi aici avem o temperatură mai mică decât temperatura motorului, atunci când acesta este deja încălzit, este regimul de lucru și noi aici avem un 50-55 de grade și motorul de fapt are 85 de grade, 90 de grade, este o problemă. Pentru că calculatorul de la GPL modifică timpii de injecție în funcție de temperatura asta citită aici. El crede că motorul este încă rece, nu încălzit complet. Și atunci timpii de injecție sunt mai mari. Adică injectorul stă mai mult timp deschis. În loc de 2-3 milisecunde, atunci când e încălzit, stă 5-6 milisecunde și atunci injectează o cantitate mai mare de combustibil în cilindru și automat avem un consum mai mare. Sonda asta de temperatură este foarte importantă și o să vă arăt unde o găsim. Bun. Aici avem sonda de temperatură.
Sonda asta de temperatură citește temperatura lichidului de răcire al motorului, temperatura antigelului și o transmite direct în calculatorul de GPL. Astfel încât noi, atunci când ne conectăm cu diagnoza, putem vedea temperatura citită de această sondă. Sonda asta îți poate mări consumul de combustibil și cu 6-7%, fără nicio problemă. Este foarte ușor să facă acest lucru pentru că ea practic nu mai transmite informația corect la calculatorul de GPL. Acesta interpretează informația cum o primește și atunci la injectoare timpii de injecție o să fie diferiți. Și atunci o să ai consum mare de combustibil. Deci atenție mare la sonda asta de temperatură. Sonda costă vreo 25 de lei. Nu-i mare lucru ca să o schimbi, are doar două fire. În cazul în care nu le conectezi greșitile, dacă le conectezi greșit, le poți pune invers, nu e nicio problemă. Ideea este, temperatura citită de această sondă este foarte importantă. Asta este un lucru care poate să mărească foarte mult consumul de combustibil. Încă ceva care, din punctul meu de vedere, este foarte important și trebuie verificat, este tipul sondei lambda. La foarte multă lume aici în soft este bifat not connected. Ce se întâmplă? Multă lume spune că trebuie să fie bifat not connected pentru că sonda lambda, valoarea asta pe care noi o vedem aici în soft, este doar o valoare pe care calculatorul de GPL în softul lui nu interpretează niciun fel și doar ți-o afișează aici. Să știi tu, atunci când te conectezi cu softul la mașină, că sonda ta lambda funcționează. Să zicem, suntem în situația în care avem o mașină mai veche sau avem o mașină la care pur și simplu nu avem conector pentru avem conector pe OBD2, dar nu avem cablu pentru el, nu avem softul și nu ne putem conecta la acea mașină direct la calculatorul mașinii. Și atunci zice că se conectează firul ăsta la sonda lambda și astfel utilizatorul de la GPL poate vedea funcționarea sondei lambda. Însă eu recomand ca aici, la sonda lambda, să fie selectat tipul ăsta, voltage, și să ne asigurăm că avem conectat și firul de la sonda lambda care duce în calculatorul de GPL. O să vă arăt care este acel fir. Acum, sondele lambda sunt de mai multe tipuri. În cazul meu este o sondă cu 3 fire. E cea mai simplă sondă lambda care există și ea ce are? Are un fir de plus, un fir de minus și un fir de semnal. Firul ăsta de semnal merge direct în calculatorul mașinii. Acum, pe firul ăsta de semnal, la acești TAC 200, nu știu cum este la altele, este conectat firul ăsta, violet, mov. Firul ăsta merge direct în calculatorul de GPL. La cine are sonde lambda cu 4 fire va avea plus, minus, un fir de plus care încălzește sonda lambda, un fir pentru încălzirea sondei lambda și la fel un fir de semnal. Eu recomand conectarea firului MOV care pleacă din calculatorul de GPL, conectarea firului MOV pe firul de semnal. Până la urmă nu cred că știe nimeni exact cum este tratat fiecare semnal de aici, din partea asta, în softul de la Tomasetto. Și eu sunt ferm convins că softul de la Tomasetto ține cont de acest semnal, ține cont de valoarea transmisă de sonda lambda și ajustează timpii de injecție în funcție de această valoare. Deci eu recomand ca sonda lambda să fie conectată, aici selectat modul voltage și sigur o să fie o îmbunătățire pe partea de consum. Sigur o să fie o îmbunătățire pe partea de consum. Acum aici temperatura gazului e normal să fie mai mică, pentru că noi avem gazul în stare lichidă care trece în stare gazoasă, în vaporizator. El trecând din stare lichidă în stare gazoasă, clar,
el are tendința să răcească și normal că temperatura lui va fi tot timpul mai mică. E normal. Dar importantă este temperatura asta despre care v-am spus. Ce se mai pot face? Se pot face anumite setări pentru trecerea mai rapidă pe gaz, adică ajunge la o temperatură de 30 de grade Celsius, de exemplu. Ok, la 30 de grade Celsius este suficient să facem trecerea pe gaz. Nu e nevoie să mergem până la 50-60 de grade Celsius. La mine așa e setată, funcționează foarte bine așa. Cam asta a fost tot. Dacă mai aveți întrebări, aștept cu drag mesajele voastre.